va fi un atelier despre activismul civic și cum putem folosi anumite tehnologii, anumite aplicații, anumite informații pentru a semnaliza probleme de mediu și a reduce poluarea cu plastic din, uh, din natură, în general. Problema o cunoaștem cu toții. Este aceasta pe care o vedem nu doar în cursurile de apă, ci și pe marginea drumurilor și în orașe și în multe locuri. Deșeuri aruncate la întâmplare. Acum sperăm că aceste deșeuri, cel puțin peturile sau ambalajele, dozele de aluminiu, să dispară, că s-a implementat acel program cu garanția de returnare și sper că lucrurile se îndreaptă spre bine. Însă aceasta este o imagine de săptămâna, nu, de acum 2 săptămâni, de pe malul râului Olt, în zona localității Câineni. Deci, problema nu s-a rezolvat încă avem plastic mult în natură. Probabil va trebui să treacă mai mult timp până ne obișnuim să reciclăm. Chiar acum suntem și motivați, primim niște bănuți înapoi pe ambalajele pe care le cumpărăm. Bun. Ce spune legea? Ce putem face pentru a soluționa această problemă? Ne ajută cumva și statul? Există un cadru legal? Da, există. Este o lege dată în 2011, legea 211 pe 2011, care prevede anumite pedepse, atât cetățenilor cât și companiilor, dar și autorităților publice, adică și primăriilor, dacă nu au un comportament adecvat cu privire la managementul, la gestionarea deșeurilor. Totodată mai este dat și o ordonanță de urgență 92 pe 2021, în care s-au mărit cumva pragurile de amendă legate de depozitarea și aruncarea deșeurilor. Este vorba de o amendă destul de mare din punctul meu de vedere, 10.000 de lei, între 10.000 și 20.000 de lei pentru persoanele fizice și între 50.000 și 70.000 de lei pentru persoanele juridice. Deci niște amenzi destul de mari. O să vedem mai departe cine poate da aceste amenzi, cine aplică aceste legi. Și pe lângă amendă, cei prinși și cei sancționați sunt obligați și să curețe zona, sau dacă nu o curăță ei, vor trebui să plătească unei firme specializate de colectare sau eliminarea deșeurilor. Vedeți, de multe ori facem noi treaba statului sau anumitor companii, dar eu cred că este un lucru bun să ne implicăm, pentru că altfel nu am putea să soluționăm această problemă ce ne privește pe toți. Vedem că nu stăm deloc bine în ceea ce privește reciclarea în România, cu toate că în această lege din 2011 noi ne-am asumat că vom colecta separat minim 50% din deșeuri, da? Dar din păcate până în 2020, da? Ne-am propus noi asta, însă până în 2020 noi am reușit să colectăm doar 14%. Cu toate că media europeană în anul 2020 era undeva la 48%. Deci nici măcar la nivel european nu s-a reușit trecerea de acest prag de 50% din cauza unor state precum România, care este în coada țărilor care reciclează. Să văd că mie mi-acoperă ecranul așa, în regulă. Însă ținta noastră ca țară este mult mai ambițioasă, pentru că suntem semnatarii directivelor europene și tot ce se hotărăște la nivel european trebuie să respectăm și noi. Ar trebui ca până în anul 2030 să atingem 60% și până în 2035 65%. Da? Sunt niște ținte cam greu de atins, tocmai de asta cred că s-au
declanșat aceste activități, aceste acțiuni de garanție pentru ambalaje, pentru echipamente, anumite taxe pentru echipamente electronice pentru a se recicla. Deci există tot felul de proceduri la nivel european, dar și național să se recicleze cât mai mult. Sper că dumneavoastră, oricum, dumneavoastră sunt lucruri pe care deja le cunoașteți, dar am zis să fac așa puțină introducere să vedeți că există un cadru legal și că România are cumva o politică la nivel de țară să reducă deșeurile, da? Și să colectăm separat cât mai multe dintre deșeuri. Această prezentare se va referi mai mult la plastic și, în general, la ape, pentru că programul se numește Cu apele curate și, în general, oricum, deșeurile și cam tot ce aruncăm se duce la râu. Da? Că e vorba aia veche, că ducem la râu și de acolo râul duce mai departe și nu se mai văd deșeurile la noi în localitate. Bun. Ce putem face noi? Am putea să sesizăm, da, deșeurile aruncate la întâmplare. Asta ar fi bine, pe lângă ecologizat, dar ecologizarea este o activitate punctuală, nu putem strânge cantități mari de deșeuri, însă sunt autorități, sunt instituții care au aceste atribuțiuni, da? Să strângă aceste deșeuri, să facă mediul mai curat, să facă mediul unde locuim mai sănătos. Atât pentru noi cât și pentru animale, pentru că nu suntem singuri în aceste zone, în aceste zone naturale, în râuri, nici în orașe nu suntem singuri, suntem înconjurați de animale și de natură. Hai să vedem cum putem contribui noi, pe lângă a strânge deșeurile, ce putem face, da? Spre exemplu, am dat două exemple, două scenarii, poate sunt mai multe, însă acestea sunt cele mai frecvente. Da? Când vedeți pe cineva care aruncă fie din mașină, dar acum mă refer în general la cantități mari de deșeuri, nu mă refer la o pungă de, nu știu, de chipsuri, un ambalaj de plastic aruncat la întâmplare, ci pe cineva care răstoarnă nu știu, o mașină de gunoi, o roabă de gunoi, o căruță, da? Atunci, în cazurile acestea, mă gândesc că ar trebui sesizat. Nu, în cazul în care surprindeți pe cineva care arunca pe stradă, puteți să-l sesizați direct, să-i spuneți, domnule, ia-ți acea pungă de plastic. Însă, în anumite situații, este destul de periculos să facem acest lucru. Dacă aveți curajul acesta, puteți să-l faceți. Însă, de cele mai multe ori, eu recomand, pentru a evita un conflict direct, să fotografiați în primul rând incidentul dacă sunteți într-o situație în regulă, sunteți la o distanță suficientă și să marcați locația cu ajutorul telefonului. O să vedem puțin mai târziu cum puteți face asta, cum puteți lua coordonatele GPS din locul în care vă aflați. Să sunați la poliția locală și să solicitați deplasarea unui echipaj și să le spuneți cum se întâmplă lucrurile. Cine este, un bărbat sau o femeie, vârsta estimativă, numărul de matriculare dacă este vorba de un autovehicul matriculat, să aibă cât mai multe detalii cu privire la persoana care a aruncat deșeurile. Apoi este indicat să sunați la garda de mediu. Programul lor este al unei instituții în general, da, de la 9 la 16. Doar în perioada aceasta puteți să îi apelați. Numărul lor de telefon o să vi-l arăt imediat. O să vă dau și materiale de suport să vă arăt unde îi găsiți în funcție de județ, puțin mai târziu. Și reclamați situația. Ce s-a întâmplat în localitatea X sau pe terenul respectiv. În general, locurile unde se aruncă deșeuri nu au neapărat o adresă, da, o stradă, un număr, ci de cele mai multe ori veți lua locația GPS, coordonatele GPS și e cel mai simplu să oferiți indicații privind locul unde s-a întâmplat acest lucru, da? S-au aruncat deșeurile. Într-adevăr, se poate apela și la numărul 112 în cazul în care este o urgență de mediu. Da? Acolo vor fi contactați toți cei de la garda de mediu.
Însă eu nu vă sfătuiesc să sunați la 112 pentru că poate fi un abuz. Doar în cazul în care, într-adevăr, este o problemă mare de mediu, nu știu, sunt substanțe periculoase care sunt aruncate în râu sau ceva care poate fi destul de periculos atât pentru faună cât și pentru noi ca sănătate, ca pentru oameni. Am vrut să vă informez și că unele instituții, precum CNAIRU, da, cei care se ocupă de administrația drumurilor naționale, oferă chiar recompense și sunt și anumite primării care oferă recompense pentru fotografiile și filmele pe care le trimiteți cu cei care aruncă deșeuri. Asta dovedește că multe instituții își doresc să fie mai curat, își doresc să rezolve această problemă, chiar și primările își doresc, dar nu au personal de teren care să verifice multe zone. Așa că este important ca noi, cetățenii, să sesizăm de fiecare dată când întâlnim în plimbările noastre prin natură, în anumite plimbări pe care le facem, nu știu, cu munca sau în concedii, să sesizăm de fiecare dată aceste deșeuri, da? Și în general probleme legate de viața noastră, în general, din localități. O să vă arăt și cum se poate face asta. Sunt și niște instrumente utile pe care le puteți folosi chiar și în acest proiect, dar și în alte proiecte. Aici era o știre din presă că, într-adevăr, se dau bani pentru cei care oferă înregistrări, fotografii sau filmulețe cu cei care aruncă și pot fi identificați. Deci primul scenariu era acela în care vedeați direct pe cineva care arunca gunoiul, da, arunca deșeurile și îl puteați fotografia. În cazul acela puteați suna la poliția locală să vină să-l amendeze, însă de cele mai multe dăți nu știm cine aruncă deșeurile acelea, da? Și în felul acesta va trebui să facem o sesizare în scris. Vă recomand să o faceți prin e-mail către Garda de Mediu sau către primărie sau doar către una dintre ele. Noi, în general, din experiența noastră, pentru că am făcut foarte multe sesizări și facem în continuare, pentru că ne dorim să vedem râurile curate și natura mult mai curată, am făcut-o în general direct către primărie, pentru că, în general, Garda de Mediu, când merge în cazul unei sesizări, doar amendează. Și primăria primește și amendă și gunoiul, este ridicat, dar intri cumva într-un conflict. În cazul în care trimiteți prima oară către primărie și nu se rezolvă problema, vă sfătuiesc ca în al doilea pas să trimiteți către Garda de Mediu sesizarea. În general, primăriile sunt destul de active, răspund foarte repede la astfel de solicitări. Nu știu dacă nouă, pentru că facem acest lucru prin organizația noastră, dar și ca persoană fizică ar trebui să primiți un răspuns la fel de rapid. Ce este foarte important să includeți într-o astfel de sesizare, să faceți câteva fotografii, da? 2-3 fotografii, nu este nevoie de un album foto, ci doar de câteva fotografii reprezentative cu deșeurile și să se vadă tipul de deșeuri și cât de cât cantitatea pe care o au de strâns de acolo din zonă. Să notați coordonatele GPS, să cunoașteți destul de bine locația. Puteți să puneți atât coordonatele GPS cât și o adresă estimativă în zona, un reper, da? Să dați cât de cât un reper, pentru că tot personalul din primărie poate să folosească un GPS sau să introducă aceste coordonate și să reușească să navigheze în acel loc. Și un format al sesizării ar fi acesta. Destul de simplu, mă numesc, numele dumneavoastră, CNP-ul. Aceste sesizări, să știți că puteți să le faceți și anonime. Într-adevăr, se pot face și anonime aceste sesizări, însă vă recomand să le faceți pe persoană fizică, că în general acele sesizări anonime nu se rezolvă, nu ajung nicăieri.
În cazul în care nu doriți să vă expuneți, puteți să trimiteți aceste informații către noi ca organizație și vom face sesizarea noi. Da? Noi, Asociația pentru Conservarea Diversității Biologice, am mai făcut acest lucru și în cazul în care sunteți în localitate și, nu știu, într-adevăr, sunt localități mici și nu vrem să avem conflict cu primăria sau cu anumite persoane din localitate din acest motiv, da? Pentru a reclama deșeurile aruncate. Foarte important este să cereți numărul de registrare al sesizării, da? Pentru că orice autoritate publică este angajată, da? Este obligată să răspundă în termen de 30 de zile, așa că odată ce aveți numărul de registrare din data respectivă, în 30 de zile sunt obligați să vă dea un răspuns, da? La această sesizare a dumneavoastră, să vă zică ce s-a întâmplat, dacă s-au strâns, ce sancțiuni s-au aplicat, da? Dorința noastră nu este să aplicăm sancțiuni, noi ne dorim să avem un mediu cât mai curat, de aceea vă încurajez, repet, să trimiteți direct către primărie, da? Și primăria poate mai departe, dacă nu este primăria administratorul acelui teren, va trimite mai departe către, sau primăria va putea sancționa persoana care are deșeuri pe acel teren. Pentru că au fost foarte multe situații în care terenurile aparțineau anumitor persoane și erau deșeuri erau niște gropi de gunoi în acea zonă, nu se îngrijeau deloc de ele. Și au fost situații în care au fost amendate persoane fizice pentru că aveau foarte multe deșeuri pe terenul lor. Vă rog să vă notați întrebările și să păstrăm un timp de întrebări la finalul prezentării. Voi trece la anumite aplicații pe care le puteți folosi. Vedeți că v-am spus, e musai să includem locația, da? Să includem aceste coordonate GPS. Sunt anumite aplicații, știu că avem foarte multe aplicații în telefoane și că este greu să mai instalăm încă una. Însă una care este foarte utilă și o puteți folosi poate și în vacanță, să știți unde a fost făcută o anumită fotografie, da? Vă oferă informații cu privire la locație. Da? Aceste coordonate geografice pe care le cunoaștem cu toții, fie ele în grade zecimale, fie în grade minute secunde, ambele formate sunt folosite și se pot introduce direct în Google Maps și te duce direct la locația aceea. Da? Mai folosite sunt aceste grade zecimale, adică vedeți exemplele de mai sus, da? Latitudinea cu 45 punct și apoi urmează o serie de cifre. Acelea sunt mult mai folosite decât grade, minute, secunde de aplicații. Vorbesc și în Google Maps la fel. Sunt mai multe aplicații în Google Play, dar și aplicații pe iPhone, dacă aveți iPhone. Dacă scrieți în magazinele acestea Google Play sau este o aplicație GPS Map Camera și vă va da mai multe rezultate. Aici am pus două pe care eu le-am folosit, le-am testat și mi se par că funcționează cel mai bine dintre toate de acolo. Vă încurajez să le folosiți și atunci când veți atașa imagini la sesizările dumneavoastră, vă rog să vă sugerez, vă recomand să atașați genul acesta de imagini cu fotografia și harta, chiar o mică hartă, cu reperele și cu coordonatele GPS. Da? Mai sunt aplicații, cam așa arată aplicația, este foarte simplu de folosit, nu e nevoie să faceți vreun cont neapărat, nu doar dacă vreți, există și posibilitatea să faceți un cont, să aveți o colecție de imagini acolo, dar ele sunt niște aplicații destul de simple care nu consumă foarte mult spațiu în dispozitivul dumneavoastră, mai ales dacă aveți un card de memorie instalat, fotografiile sunt salvate în cardul de memorie, nu în memoria telefonului. Da, aceasta este aplicația pe care vă recomand să o folosiți. Atunci când veți trimite sesizările ca anexă, da, veți pune niște fotografii. Dacă nu vreți să vă instalați niciun fel de aplicație în telefon pentru a afla aceste coordonate GPS,
Să știți că aveți deja o aplicație instalată, cam toți utilizatorii, mai ales cei care folosesc telefoane Android, aveți aplicația Maps de la Google. Sigur, ați mai folosit-o dacă ați condus sau ați vrut să ajungeți într-un anumit loc și nu, l-ați căutat și v-ați dus direct acolo, ați navigat către el. Ca să aflăm coordonatele cu ajutorul acestei aplicații, această aplicație este atât pe laptop, da, pe telefon, și pe telefon, da, pe calculator o avem pe maps.google, da, dar avem și pe aplicația Maps. În general, dacă sunteți pe teren și ați văzut o problemă, da, veți folosi aplicația Maps. Cum o folosiți? Deschideți aplicația și imediat în punctul unde sunteți dumneavoastră vă arată, bine, musai este să aveți locația pornită. În primul rând, asta trebuie să faceți în primul uh, pas, să vă porniți locația și apoi o să apăsați lung, da, țineți apăsat degetul pe ecran, chiar în zona unde aveți dumneavoastră locația și vă vor apărea aceste cifre. Aceste cifre sunt practic coordonatele GPS, da? Latitudinea și longitudinea. Vedeți cu o virgulă separată între ele, da? Aveți 45 punct, dar aici la final, după 91, aveți o virgulă. Și așa aflați imediat coordonatele GPS din locul unde vreți dumneavoastră să sesizați deșeurile și aceste coordonate le veți copia în acea cerere a dumneavoastră. Puteți salva chiar acest punct, da? Puteți să-l salvați, să numiți, nu știu, zonă de deșeuri și când ajungeți acasă vă uitați și completați această sesizare. Da? La fel se procedează și pe calculator. Dați click pe o anumită zonă și vă apar coordonatele. Da? Aici apare acest point, da? Acest pin roșu. Pe calculator apare cu gri, dar în funcție de, nu știu, poate este o anumită setare la mine și apare gri. George, o Aceasta este o secundă. aplicație pe care nu trebuie să o instalați, o aveți cu toții în telefon și o puteți folosi pentru a afla coordonatele GPS. Este foarte importantă acum, în afara subiectului, este foarte important să o folosiți și în cazul în care este o urgență și sunați la 112. De multe ori, acum știu că s-a implementat. Vă pot repera locația în funcție de telefonul mobil, dacă sunați de pe telefonul mobil. Însă, în unele situații, vă cer să vă spuneți să descrieți mai bine locația. Și multe ori este mai bine să trimiteți coordonatele GPS, pentru că dacă nu vă aflați pe o stradă cu un anumit număr, vă aflați, nu știu, în pădure sau în excursie cu elevii, undeva în pădure sau pe teren, undeva în albia unui râu, e mult mai bine să trimiteți aceste coordonate, pentru că echipele de intervenție pot ajunge mult mai ușor. Da? Deci este George, util și în viața de zi cu zi George, avem să o mână folosiți. ridicată de la Alina. Scuze că te rog. Scuze, da. Eu nu văd, eram pe Da, prezentare, da. no. Da, așa este. La Google are și o opțiune care înregistrează istoricul călătoriei. Deci Da. dacă vrei să activezi acea Mhm. opțiune, să vezi pe unde ai fost într-o anumită perioadă. Da, da, sunt multe funcții la Google. Toate aplicațiile Google eu le folosesc și pot fi folosite și sunt niște instrumente Nu ne foarte aducem utile. aminte. Da, sunt Da, da. foarte, foarte utile. Da, dacă nu ți-aduce aminte unde ai fost, da, poți să te uiți în istoric și E vezi, istoric. da, vezi că ai fost în acea zonă și poți face acea sesizare sau să ai informația privind locația. Dar, în general, dacă ne amintim unde am fost, putem să revenim și când ajungem acasă, putem să vedem, măi, în zona asta am fost și am văzut că erau deșeuri, așa că poți completa și mai târziu. Dar e bine să luăm coordonatele cât mai exacte pentru a nu duce în eroare instituțiile sau cei care vor interveni pentru eliminarea deșeurilor. Da, mulțumesc mult pentru completare. Cred că e destul de clar cum o putem folosi. Dacă nu, oricum prezentarea o vom avea încărcată la resurse în acel folder pe care l-a împărtășit Mădă cu voi.
O altă platformă pe care eu o folosesc și ne ajută foarte mult de data aceasta este o pagină web, se numește protecțiamediului.org. Aici avem foarte multe informații privind adresele, da, și numele de telefon, atât la primării, la ONG-uri, da, la garda de mediu. Și e foarte interesant făcută pentru că pur și simplu dăm click pe un anumit județ. Uite, chiar o să fac o încercare acum să intru sper că se vede că am schimbat Da, se vede, prezentarea. George. Se Se vede. vede? Da, se vede ghidul acum, Ok. în exemplu. Ok. Aici avem pagina web. Așa arată ea când intrăm pe acasă, da? E foarte interesant făcută. Aici putem scrie direct petițiile, da? Anumite sesizări direct în această platformă. Dar, spre exemplu, dăm click pe un anumit județ și aici avem mai multe informații. Pe cine vrem să sesizăm, cui vrem să-i scriem. Da? Avem o serie de instituții care se ocupă de protecția mediului la nivel județean. Avem adresele lor, da? Adresele, avem și e-mailul va fi vizibil dacă nu e neapărat nevoie să faceți cont, deci apare și e-mailul fără probleme, nu trebuie să vă faceți neapărat cont, cu toate că acolo scria că trebuie să îți faci cont ca să vezi e-mailul, nu este musai să vă faceți cont. Aveți adresa de e-mail, numere de telefon de la toate instituțiile din județe, da? Responsabile de protecția mediului, așa că le sesizați în funcție de situație. Dacă, spre exemplu, de cele mai multe ori când sunt probleme de mediu, sesizați garda de mediu. E cel mai sigur, așa se procedează. Apoi se va repartiza către diferite alte instituții, dacă sunt de competența lor. Apoi, aveți și opțiunea să scrieți anumitor organizații de mediu din localitatea dumneavoastră. Dacă nu doriți dumneavoastră să vă expuneți, să trimiteți aceste sesizări, puteți să scrieți unei asociații, da, de mediu să vă ajute cu demersul dumneavoastră să scăpați de deșeuri din anumită zonă. E normal să vă doriți un mediu mai curat. Și de cele mai multe sunt situații în care unele primării nu răspund la solicitările dumneavoastră, așa că dacă scrieți unei organizații, aveți șanse mai mari de a rezolva problema. Tot pe această platformă sunt și toate centrele de colectare și reciclare. Eu am văzut o listă destul de mare cu aceste centre de reciclare din localități. Poate sunt unele scăpări, dar sunt suficiente pentru a vă fi de folos. Dar avem și toate informațiile legate de primării. Da? Așa că avem aici și adresa de e-mail sau telefonul primăriei pe care doriți să o sesizați. Eu acum vă spun că poate implicarea dumneavoastră ca cetățeni nu va fi doar în cadrul localității dumneavoastră, în orașul, în comuna unde locuiți, ci poate oriunde vă plimbați și oriunde vă duce viața și drumurile, da? Eu cam așa funcționez. Eu de fiecare dată când văd o problemă într-o localitate unde mă duc, încerc să o sesizez pe cât îmi permite timpul, da? Pentru că nu poți face tot timpul, că avem multe probleme în jurul nostru, avem și noi probleme noastre personale, dar e bine să ne implicăm în comunitate și în comunități să rezolvăm o parte dintre acestea. Aceasta este platforma. Vă recomand să o folosiți. Aici aveți toate adresele atunci când doriți să scrieți o sesizare sau să contactați o primărie sau garda de mediu. Aveți toate informațiile aici, în această platformă. Voi reveni la prezentare. Ia să vedem dacă reușesc chiar de aici. Da, e bine. V-am zis, nu este neapărat nevoie să vă creați un alt cont, că știu cum este, că foarte multe conturi, foarte multe parole, nici nu mai știm ce avem și pe unde le avem. Așa că aveți informația liberă aici pe această platformă. Ei, o altă aplicație la care voiam să ajung
și pe care o folosesc foarte, foarte mult este Threshout, așa se numește. Este o aplicație foarte interesantă, ea este aplicată la nivel mondial. Știu că unii dintre dumneavoastră ați avut probleme în a găsi zonele pe care să le ecologizați. Această aplicație ajută la raportarea zonelor cu deșeuri, așa că dacă intrați pe această aplicație, se numește Threshout, și în acest caz nu este neapărat nevoie, eu vă recomand să vă instalați aplicația, însă există și o variantă de pagină web a acestea. Hai să intru deja pe ea ca să vă faceți o idee, pentru că pe telefon n-am cum să vă arăt, e mai simplu pe web. Aplicația aceasta se numește Threshout, da? Threshout.ngo, acesta este pagina web. Aici am intrat deja pe contul meu și de asta scrie undeva admin, trash management. Aici este o hartă cu deșeurile raportate la nivel mondial, da? Aici sunt pe Europa, dar sunt și în Statele Unite, peste tot sunt deșeuri raportate. Și vedeți, la nivel național avem destul de multe zone raportate, da? Cum, nu știu, o să iau așa o anumită zonă, să ne ducem așa către ea și să vedem ce este raportat. Foarte interesant în această aplicație este că putem și alege zonele unde facem ecologizări. Dacă nu știm unde să mergem să facem o ecologizare, putem să dăm click, da? Și vedem în zona aceasta unde am putea ce deșeuri apar. Pe web pare mai greu, funcționează mai greu. Uitați, aici avem chiar un exemplu de zonă care a fost curățată, cred. Este o sesizare, este scrisă și adresa, sunt puse și fotografii, nu știu dacă am găsit cel mai bun exemplu, da? Este unul raportat acum 3 ani, da? Sunt zone cu deșeuri. Uitați, a fost chiar o zonă curățată prin programul Let's Do It Romania. A fost și raportat de Let's Do It Romania către primării. Deci sunt diferite ONG-uri și noi avem cont pe această platformă și urmărim zonele cu deșeuri din zona noastră și atunci când avem activități de ecologizare, includem aceste zone. Așa că puteți folosi și dumneavoastră această platformă și mai departe putem prelua anumite situații și chiar le putem raporta și noi, că mai departe anumitor primării, ca să ecologizeze aceste zone. Pentru că primăriile, nu știu, nu stau să urmărească această aplicație. Ar fi foarte interesant dacă ar fi un exemplu de digitalizare, că tot se vorbește de digitalizare în zilele acestea foarte mult în cadrul primăriei și ar putea să afle problemele legate de deșeuri din localitate foarte ușor, dacă ar urmări ar folosi și ei această aplicație. Da, este o aplicație utilă. O să vă arăt imediat cam cum poți sesiza. Ce observăm? Cu semnul întrebării sunt zone cu deșeuri care nu au fost ecologizate pe hartă. Da? Ele pot fi vizualizate atât ca hartă cât și ca listă. Da? Putem vedea o listă cu zone cu deșeuri și care au fost sesizate. Vedeți, sunt mulți utilizatori care folosesc aceste aplicații. Chiar au fost și ieri introduse date, tot apar date noi în această aplicație, atât la nivel național cât și în alte țări. Ce apare cu verde sunt zone unde au fost curățate deșeurile, deci au fost raportate și au fost și curățate. Cu roșu, și sunt cele mai multe cele cu roșu, sunt zone unde nu au fost curățate. Așa că pe viitor, dacă vă doriți să faceți o ecologizare, puteți să urmăriți această hartă și vedeți ce zone sunt semnalate în zona localității dumneavoastră, utilizând această aplicație. O să revin puțin la aplicația web. Aceasta așa se vede pe hartă, pe web, aplicația web, dar pe mobil interfața este puțin diferită. Mi se pare mult mai simplă pe mobil.
Dar vă voi arăta aici, practic, cum se semnalează un anumit deșeu. Vedeți, este foarte, foarte interesantă făcută aplicația aceasta, pentru că ne oferă diferite informații și informațiile acestea sunt importante poate și pentru dumneavoastră, că dacă vreți să faceți o ecologizare, poate nu vreți să strângeți deșeuri periculoase sau, nu știu, Doamne ferește, leșuri de animale sau ce mai apar pe aici, tot felul de tipuri de deșeuri. În primul rând, aveți informații cu privire la tipul de deșeuri, da? Dacă sunt bifate, plastic, sticlă, metal, da, anumite de tipuri de deșeuri ușor de curățat, da? Le puteți alege, da? Sau și dumneavoastră, când vreți să raportați un anumit deșeu, faceți, în primul rând, în aplicație apare mai întâi să faci fotografia. Asta e primul pas, însă aici pe web nu pot să fac o fotografie să vă arăt imediat. Fotografia pe web se încarcă abia după. Așa că dacă nu aveți aplicația instalată în telefon, puteți face asta și acasă pe calculator, da? Puteți să aveți fotografia. Încă un lucru să vă menționez, dacă aveți locația deschisă la telefon, de cele mai multe ori și cele mai multe telefoane au și coordonatele GPS în metadatele, în datele fotografiei. Dacă vă uitați la proprietățile fotografiei, va apare undeva locația și acolo vă dau și coordonatele GPS și puteți face doar o fotografie și apoi acasă aveți suficiente informații pentru a face sesizare și ori către primărie, garda de mediu, ori în această aplicație. Da, revin. Deci puteți selecta odată tipul deșeurilor, dar și cantitatea, da? Ce avem acolo? Ce cantitate de deșeuri? O cantitate care încape într-o pungă, da? Într-un sac de gunoi, într-o roabă sau e nevoie de un camion, da? Așa că vă faceți idee și cam care ar fi nevoia de muncă și nevoia de transport pentru a ecologiza. Și apoi avem și opțiunea de a selecta pe hartă unde este această zonă cu deșeuri. Pe telefonul mobil, dacă aveți locația deschisă, vă selectează automat. Nu trebuie să mai selectați dumneavoastră unde sunt aceste deșeuri. Încă o informație foarte interesantă este că puteți raporta atât ca persoană, ca dumneavoastră, ca persoană fizică, ca și anonim, dar și ca organizație. Da? Dumneavoastră vă puteți înscrie atunci când vă faceți contul, vă întreabă dacă doriți să vă înscrieți într-o anumită organizație și să participați activ la o organizație, la raportările unei organizații. Și puteți alege organizația noastră sau o altă organizație din apropierea dumneavoastră și să raportați prin acea organizație, pentru că este mai ușor să facem sesizările către autorități. Dacă dumneavoastră nu aveți timp sau nu puteți să faceți o sesizare către autorități, noi urmărim în general sesizările care se fac de către utilizatorii noștri, cei care sunt arondați la organizația noastră, și facem sesizările către primării folosind informațiile din aplicație, da? Raportate dumneavoastră ca în aplicație. Așa că vă recomand să faceți sesizare prin organizații. Selectăm și apoi următorul pas este de a adăuga niște fotografii. Într-adevăr, fotografiile nu trebuie să fie foarte mari, da? Este o limită de 2 MB, dar în general telefoanele mobile nu vor face fotografii mult mai mari. Da? Și cam atât. Apoi se dă raport și acestea vor apărea pe această hartă, da? Vor apărea și ca listă și vor apărea și pe harta deșeurilor din România, de pe glob. Da? Vedeți că toată planeta este sufocată de deșeuri ilegal. Da? Zone care nu sunt destinate depozitării deșeurilor. Da? Vedem că sunt peste tot. În toată țara există astfel de raportări. O aplicație pe care vă recomand să o folosiți, poate recomandați și elevilor dumneavoastră. O să revin la prezentare pentru că aici am și câteva print screen-uri din telefon, da? Cum arată ele pe telefon. Vedeți, pe telefon este mult mai prietenoasă ca și interfață, este mult mai ușor de folosit. Încă un lucru interesant este că vă puteți alătura la anumite evenimente. Sunt multe organizații care organizează evenimente în această aplicație
evenimente de ecologizare. Dar și dumneavoastră puteți organiza cu școala, da, un eveniment sau dumneavoastră ca cetățean puteți organiza un eveniment de ecologizare în primăria, în localitatea dumneavoastră și să vă sprijine și primăria pentru colectarea acestor deșeuri. Este foarte important să colaborăm cu primăria și să le spunem, să-i anunțăm din timp când dorim să facem această activitate de ecologizare. Recomandarea mea este să-i anunțăm cu 30 de zile, ca să fim siguri că vom primi un răspuns, dar dumneavoastră, fiind profesori și colaborați destul de mult cu primăria, cred că este suficient să-i anunțați cu o săptămână înainte. Dumneavoastră știți mai bine cum stau lucrurile dumneavoastră în localitate. Da, Threshout este aici în descriere, văd, este un proiect care își propune să cartografieze și să monitorizeze, da, toate aceste depozite ilegale de deșeuri din toată lumea. Este o aplicație globală, o aplicație care ajută la soluționarea problemelor legate de deșeuri. Da, vă arată și cele mai apropiate deșeuri de dumneavoastră. Dacă aveți locația deschisă, vă arată direct de locul unde sunteți dumneavoastră. Da, cam atât despre această aplicație și despre aplicații. Însă cel mai important este să avem și noi un comportament corect, da? Legat de plastic și de deșeuri în general, de ambalajele acestea de unică folosință. Plasticul este peste tot, toți folosim. Nu putem să fim acum ipocriți să spunem să nu mai folosim deloc plastic sau la fel cum mai auzeam colegi care spuneau să nu mai folosim deloc lemn sau că tăiem pădurile, că se defrișează și așa. Nu poți. Până la urmă, toate acestea sunt resurse de care avem nevoie. Însă le putem gestiona și putem să le utilizăm în mod durabil și să fim mai conștienți de valoarea și de importanța acestor resurse. Și există, practic, este un mod de viață. Este destul de greu să ne schimbăm comportamentul și mie, recunosc, nici eu nu aplic toate aceste lucruri pe care vi le povestesc. Însă, știți cum e, nu faci ce face popa, ci ce zice popa. Eu vă recomand pe cât posibil să faceți tot ceea ce vă povestesc de aici. Și totul pleacă de la noi, pentru că noi suntem niște modele în societate, mai ales dumneavoastră, profesorii, sunteți niște modele pentru elevi, așa că vă recomand să aplicați cât mai multe din sfaturile din această prezentare. În primul rând să folosiți o sacoșă personală de cumpărături. Acum, într-adevăr, nu se mai dă gratuit o sacoșă, cum era înainte la magazin, primeați direct o sacoșă gratis și vă putea spune cumpărăturile. Acum trebuie să o plătiți, deci este și un mod de a face economie. Mai sunt și aceste pungi din pânză micuțe pe care le puteți folosi pentru cumpărarea produselor vrac, da, din supermarket, tot ce înseamnă legume, fructe, dar și semințe, da, și diferite alte produse care se vând vrac, le puteți cumpăra în recipientul dumneavoastră, da, în punga dumneavoastră. Nu vă spune nimeni nimic la supermarket că de ce nu a fost pus în punga lor, care era, nu știu cât costa acolo, 10 bani. Da? Deci așa vă recomand să folosiți sacoșele dumneavoastră de cumpărături, niște sacoșe de pânză, cum doriți dumneavoastră, care vă place mai mult. Sunt și mai elegante, dar și mai rezistente și, în primul rând, faceți și economie. Atunci când aveți nevoie să vă hidratați, cu toții ne hidratăm, e bine să avem, în general, așa fac eu, nu știu dacă neapărat sunt un exemplu, eu am o cană filtrantă acasă, filtrul schimb o dată la lună sau la 2 luni și în felul acesta fac și economie de bani, dar nici nu mai car atâtea sticle de apă îmbuteliată, pentru că, într-adevăr, nu în toate localitățile apa este bună la robinet, de băut, are un gust plăcut. Printr-o cană filtrantă putem să o aducem la un gust plăcut și o putem consuma fără să ne punem cumva semne de întrebare privind calitatea ei. Și să folosim o sticlă reutilizabilă pe care o umplem, o luăm de acasă și mergem cu ea la servici și ne ajunge poate pentru toată ziua. Vă recomand o sticlă mai mare, pentru că, în general, acestea sunt micuțe, au 0,5 sau 0,75.
de mililitri. Ele se spală ușor, da, și se pot reumple și în felul acesta facem și economie, nu mai cumpărăm apă îmbuteliată și nici nu mai poluăm cu plastic, da. O altă idee este să folosim o cană termoizolantă, la fel, pe care o putem reutiliza. Sunt diferite exemple, diferite tipuri de căni pe care le putem folosi. Ne putem lua cafeaua direct de acasă sau ceaiul, dacă nu sunteți băutori de cafea, în această cană care este și ca un termos. Și vă păstrează băutura caldă pentru câteva ore. Da, vă recomand să folosiți și acest tip de recipient, pentru că, în general, paharele de unică folosință, da, acelea, fie că ele sunt de carton, dar conțin o mare cantitate de plastic în ele, da, pentru că dacă ar fi doar din hârtie, s-ar infiltra foarte rapid lichidul în ele și s-ar topi instant. Acelea nu se pot recicla. Deci acelea vor fi aruncate la deșeuri care nu sunt reciclabile. Sunt câteva inițiative de ambalaje de unică folosință reciclabile, dar sunt puține pe piață. Și acum, în general, a ajuns și cumva o piață din asta neagră în care scrie într-adevăr că recipientul este reciclabil sau se laudă că este reciclabil, dar dacă îl analizezi mai bine îți dai seama că nu poate fi reciclat, mai ales că multe dintre recipientele care sunt contaminate cu diferite produse alimentare sau băuturi, ele nu mai pot fi reciclate sau procesul de reciclare este mult mai greu. Trebuie parcurse mult mai multe etape. O altă recomandare este să vă împachetați prânzul, da, în recipiente reutilizabile și să luați mâncarea de acasă, pentru că mâncarea de acasă știți că este mai sănătoasă. Știm că nu avem timp, știm că toți suntem... e o perioadă în care toată lumea are activități, proiecte și suntem destul de aglomerați cu timpul, însă vă recomand să aveți pachetelul pregătit sau copiii dumneavoastră să le recomandați să plece cu un pachet pregătit în caserolă și să evite să cumpere mâncare din oraș, pentru că, în general, mâncarea pe care o luați în oraș sau take-away, știți cum este aceea care este adusă din curier, este ambalată, supraambalată cu multe tacâmuri de unică folosință, uneori chiar din plastic, cu toate că s-au interzis cele din plastic și nu prea se mai găsesc. În anumite magazine încă se mai comercializează și ele, din păcate, nu pot fi reciclate și o mare parte din ele ajung în natură. Ați văzut că în România doar 14% din deșeuri sunt reciclate, așa că foarte, foarte puțin. Să refuzăm tacâmurile și paiele de plastic. Într-adevăr, ele teoretic nu se mai găsesc, nu prea mai găsești, nu prea mai primești recipiente de unică folosință din plastic, însă din proprie experiență vă spun că sunt anumite magazine care încă le mai comercializează. Nu știu de unde au stocuri, dar totuși le mai comercializează. Dar vă recomand să aveți dumneavoastră tacâmurile dumneavoastră din inox, lemn, din ce doriți dumneavoastră să le avem cu noi. Există și seturi de acestea de camping care sunt foarte practice și le puteți folosi atunci când aveți mâncarea pregătită de dumneavoastră de acasă și o serviți la servici. Acum, nu știu dacă este neapărat alegerea dumneavoastră, trebuie să evităm produsele ambalate excesiv. De multe ori au fost situații în care am avut colete comandate și erau super ambalate, prea ambalate, cutie în cutie, era ca o păpușă matioșca. Practic acele ambalaje le arunci, că nu mai ai ce să mai faci cu el și generezi deșeuri fără să vrei. În general, unde putem să alegem noi, să nu cumpărăm produse ambalate excesiv, dar în anumite situații nu avem opțiunea asta. Poate putem să scriem în descriere la produsul pe care îl comandăm de pe internet că nu dorim să fie super ambalat, să fie într-o cutie prea mare, mult mai mare decât este produsul. Bun. Încă un lucru pe care putem face este să cumpărăm vrac, da? Odată ce cumpărăm vrac în ambalajul propriu, da, fie ele pungi de plastic, pungi de pânză, de hârtie sau în borcane, da?
fie direct produsul, spre exemplu, am cumpărat un dovleac, nu mai trebuie să-l pun într-o pungă de plastic, ci îl pot lua direct așa și mi-l cântărește la casă și nu mai e nevoie să mai produc încă un deșeu în plus. Da? Deci asta e o alegere a noastră pe care o pentru care putem opta. Într-adevăr, în România s-au făcut și anumite magazine Zero Waste, sunt certificate Zero Waste. Practic, în acele magazine nu există ambalaje. Nu? Tu dacă vii în el, poți să cumperi produsele doar vrac. Vii cu borcanul tău de acasă, vii cu punga ta de acasă și îți pui direct în ea pentru a-ți cumpăra produsele. Da? O inițiativă foarte interesantă. Sunt deja ceva sute de magazine de genul acesta la nivel național. Îmi pare rău că nu există o rețea de magazine, o hartă. Uite, asta ar fi un proiect interesant, să punem toate aceste magazine împreună, să facem o hartă. În fiecare oraș din România mai mare, cred că există un astfel de magazin. Trebuie să urmăriți. Dacă scrieți pe Google magazin Zero Waste, sigur vă apar ceva rezultate chiar și din localitatea dumneavoastră. O altă alegere pentru a diminua acest risipă și aceste ambalaje, da, și crearea de deșeuri, da, ar fi să alegem produsele în ambalaje returnabile sau reutilizabile. Ambalaje returnabile, acum știți foarte bine că există o serie de ambalaje care au un anumit simbol, ambalaj cu garanție, pentru care plătiți, da, 50 de bani. Și ca să vă recuperați banii trebuie să mergeți fie la magazin, știu că nu funcționează la fel de bine peste tot și că se stă mult la cozi, pentru că și eu pățesc asta când vreau să îmi recuperez garanția, trebuie să stau foarte mult la coadă să îmi iau cei 50 de bani. Sperăm ca acest sistem să se îmbunătățească. Este un pas și este o etapă prin care foarte multe țări europene au trecut. Spre exemplu, nu știu, acum nu vreau să dau exemplu Austriei, pentru că acolo am stat jumătate de an și am văzut cum este, dar și în Germania sunt țări care implementează acest sistem de peste 20 de ani și funcționează. Acum la noi este la început, trebuie să avem răbdare și se va perfecționa în timp. Și ambalaje reutilizabile. Nu știu dacă dumneavoastră încă mai faceți conserve sau dacă o parte noastră mai sunt la țară, o parte sunt în oraș, dar eu folosesc și părinții mei folosesc ambalajele acestea reutilizabile pe care le cumpără. Preferă să cumpere un ambalaj din sticlă pe care îl pot reutiliza, să îl folosească în gospodărie și noastră vă puteți îndrepta către astfel de produse. Dacă aveți de ales, este un mod mai ecologic și în felul acesta nu mai produceți deșeuri decât să cumpărați un ambalaj din plastic pe care îl veți arunca. Un lucru pe care dumneavoastră deja l-ați făcut în cadrul acestui proiect sau cei mai mulți dintre dumneavoastră l-ați făcut deja, ați strâns deșeurile din natură, nu doar plasticul. Este într-adevăr un proiect mai mult focusat pe plastic, dar toate deșeurile din natură ne deranjează. Într-adevăr, plasticul este cel care se descompune mai greu și este mai vizibil și mai deranjant și afectează foarte multe specii. Da, dumneavoastră ați făcut deja asta și vă recomand să spuneți și celorlalți pe viitor să facă asta și faceți asta dumneavoastră pentru că sunteți profesori și aveți atâția copii în îndrumare. Un alt lucru pe care îl putem face este să reciclăm plasticul, însă lucrurile nu sunt atât de simple când vine vorba de reciclare, pentru că și plasticul trebuie reciclat pe categorii. Da? Sunt mai multe tipuri de plastic, chiar și în cadrul unui singur produs. Da? O sticlă de plastic, un PET, da? Numit PET, îl vedem aici la 1. Acest cod îl vedeți practic pe ambalaje. Pe ambalaje, cele mai multe dintre ele au un anumit cod cu acest simbol, da, cu anumite cifre și știți cam ce înseamnă acel tip de plastic și cum se poate recicla el. Teoretic, ca procesul de reciclare să fie cât mai corect și cât mai simplu, ar fi ca aceste tipuri de deșeuri, aceste tipuri de plastic să fie colectate separat. Nu avem capacitatea aceasta, însă ele, să știți că atunci când ajung pe liniile de reciclare, acolo unde există, ele sunt separate manual de diferiți angajați care fac asta, selectează pe categorii de plastic.
chiar și sticla, un PET de plastic, conține două tipuri de plastic, da? Conține acest plastic din categoria 1, PE, da? Îi spune și PET, dar dopul de cele mai multe ori este din altă categorie, da? Este fie HDP, fie în această categorie 4, LDP, da? Depinde de situație. Trebuie să fim atenți și la lucrul acesta. Încă n-am ajuns la nivelul ăsta. Deocamdată să fim atenți să selectăm plasticul separat și, în general, recipientele de plastic să fie cât mai curate atunci când dorim să le reciclăm. Nu o să vă mai țin foarte mult cu aceste exemple pentru că vreau să avem și timp pentru întrebări. Eu am zis să mă opresc undeva la o oră cu prezentarea mea pentru că vreau să și avem o discuție de după. Un lucru pe care dumneavoastră deja îl faceți este să povestiți, da, toate informațiile acestea și despre stilul dumneavoastră de viață privind consumul de plastic și cât de responsabil sunteți dumneavoastră legat de deșeuri și de producerea de deșeuri. Să povestiți, da, în general, copiilor, dar și adulților, persoanelor cu care interacționați cu privire la modul în care și-ar putea diminua ei consumul de plastic și de ambalaje în general. Aveți mai multe materiale în acel Google Drive, da, în acel folder distribuit de mădă. Există niște materiale chiar legate de deșeuri și de legislația privind deșeurile, dar și apele, pentru că există un ghid de legislație cu apele curate. Acolo sunt și referiri legale privind apele, da? Legea apelor, directiva cadru apă, directiva europeană, dar sunt prea multe detalii tehnice pentru dumneavoastră. Nu cred că doar dacă sunteți dumneavoastră interesat de acest subiect să aprofundați. Și la fel un ghid cu privire la cum pot fi sesizate aceste depozite ilegale. Cele mai multe informații deja vi le-am oferit prin cadrul acestei prezentări, dar să vedem dacă sunt întrebări. Sper că s-a auzit destul de bine prezentarea mea și, nu știu, eu am trecut destul de repede prin ele. Sunt foarte multe informații, știu, pentru ora asta. Însă dacă dumneavoastră aveți întrebări, eu sunt aici pentru a vi le răspunde. Dacă nu reușesc să răspund la ele, mă voi documenta și voi reveni cu un răspuns pe fiecare întrebare.